Am încercat să fiu și eu student model, dar sub îngerii spun prea mult am consumat și-ar teoreticul neted a proliferat. Preclinic, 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 anato și fizio pe vape și articolă din greu învățam. Preclinic, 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 plăcind de la info și lame la ISO ce mult desenam. Piruvatul și citratul, alta ce tot cu taratul, și oxala acetatul. Ăsta-i ciclu Krebs, ăsta-i ciclu Krebs. Citozină, guanină, adenină și timină, toate puse-i cromatină. Când condensezi cromozom crezi și când vezi sesiune, citesc 3 zile, mă duc, dau grile, multe bulile, viețișa mă așteaptă, o bere în mâna dreaptă. Și când vezi sesiune, citesc 3 zile, mă duc, dau grile, multe bulile, viețișa mă așteaptă, o bere în mâna dreaptă. Oh, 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 oh. De un mortal material la morfoba.